organizatorilor pentru acest moment și haideți să îi aplaudăm pentru efortul lor, extraordinară atmosferă. Haideți să facem gălăgie, ieșim toată lumea! Absolut super! Haideți să le aplaudăm coborârea. Mulțumim din suflet pentru acest moment absolut minunat, o atmosferă parcă desprinsă din povești. Felicitări organizatorilor! Iar voi trebuie să rămâneți pe poziție, pentru că cea mai frumoasă surpriză mai are doar câteva minute. O să aveți ocazia să vedeți un show unic în România, prezentat de MC Marius, moșul hip hop de la Happy Hour și DJ Jungle. Un show ce cuprinde cele mai în vogă hituri ale momentului, costumații, dansuri și fete frumoase. Allora,